Bine v-am găsit, dragii mei! Mi-aș dori cu ocazia aceasta să ne oprim asupra unui pasaj în Evanghelia după Luca de la capitolul 1, de unde voi citi versetele 26 și până la 35. Este vorba despre vestirea nașterii lui Isus. Așadar, de la versetul 26 până la 35. În luna a 6-a, îngerul Gabriel a fost trimis de Dumnezeu într-o cetate din Galileea, numită Nazaret, la o fecioară logodită cu un bărbat numit Iosif din casa lui David. Numele fecioarei era Maria. Îngerul a intrat la ea și i-a zis: plecăciune ție, căreia ți s-a făcut mare har. Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei. Tulburată foarte mult de cuvintele acestea, Maria se întreba singură ce putea să însemne urarea aceasta. Îngerul i-a zis: nu te teme, Marie, căci ai căpătat îndurare înaintea lui Dumnezeu. Și iată că vei rămâne însărcinată și vei naște un fiu, căruia îi vei pune numele Isus. El va fi mare și va fi chemat Fiul Celui Preanalt. Și Domnul Dumnezeu îi va da scaunul de domnie al tatălui său David. Va împărăți peste casa lui Iacov în veci și împărăția lui nu va avea sfârșit. Maria a zis îngerului: cum se va face lucrul acesta, fiindcă eu nu știu de bărbat? Îngerul i-a răspuns: Duhul Sfânt se va pogorî peste tine și puterea Celui Preanalt te va umbri. De aceea Sfântul care se va naște din tine va fi chemat Fiul lui Dumnezeu. Care este motivul pentru care Dumnezeu a ales-o pe Maria ca unealtă prin care El să vină în lume? Primul lucru care de obicei ne vine în minte este că era fecioară. Și fără îndoială, planul lui Dumnezeu era ca să vină în lume printr-o fecioară. Însă, deși este un lucru important, nu este cel mai semnificativ lucru cu privire la alegerea Mariei de către Dumnezeu. Dumnezeu știa că Maria este persoana capabilă, în stare, să ducă la bun sfârșit misiunea încredințată ei, de a-i da naștere, de a-l crește pe Mântuitorul lumii. Și deși Biblia spune că ți s-a făcut mare har, binecuvântată ești tu între femei, ai căpătat îndurare și așa mai departe, Dumnezeu știa că harul acesta și îndurarea pe care Maria a căpătat-o era însoțită de încercări. Era însoțită de un drum plin de dureri și de teste și de provocări. Era o misiune extrem de grea pentru Maria. Nu de puține ori noi pierdem din vedere faptul că binecuvântările lui Dumnezeu sunt însoțite de încercări, de teste, de probleme, de greutăți. În zilele noastre ne plac binecuvântările lui Dumnezeu, dar nu ne plac testele care ne-ar putea aduce în posesia binecuvântărilor Lui. Ne plac promisiunile lui Dumnezeu și fiecare vrea să aibă parte de viață din belșug, de prosperitate, de îndurare, de mare har din partea lui Dumnezeu. Însă nimeni nu se înghesuie la încercările pe care acestea le presupun. Maria era genul de femeie care să nu dea înapoi. Viziunea Mariei era doar înainte. Și în versetul 38 spune ea: iată roaba Domnului, facă-mi se după cuvintele tale. Doamne, dacă ăsta e planul tău cu mine, dacă asta este ce ai decis pentru viața mea, dacă ăsta este destinul pe care tu l-ai rânduit mie din veșnicii, aici sunt. Facă-se voia ta cu mine. Nu o să dau înapoi. O să merg înainte și am să aduc la bun sfârșit misiunea pe care mi-ai încredințat-o. Situația în care Maria se găsea la momentul acela nu era una limpede. Ea era logodită cu Iosif.
urmau să se mute împreună, însă copilul acesta a apărut în timpul logodnei, practic. Iosif nu știa ce să creadă, Dumnezeu vine și îi spune, ia-o la tine, nu-ți fă griji, eu sunt responsabil pentru ce s-a întâmplat cu ea. Iosif merge mai departe, Maria merge mai departe și astfel Mântuitorul lumii vine pe pământ. Aș vrea să reținem un lucru. Și de fapt, ăsta este light motivul învățăturii acesteia. Dumnezeu a ales-o pe Maria nu doar pentru că era fecioară, ci pentru că angajamentul ei în a aduce la îndeplinire planul încredințat de Dumnezeu era total. Aș vrea să învățăm cu această ocazie lecțiile pe care Maria ni le predă în ceea ce privește aducerea la îndeplinire a planului pe care Dumnezeu îl are pentru viețile fiecăruia dintre noi. Așa cum spunea, Maria era fecioară, era logodită, nu se mutase împreună și Dumnezeu dă peste cap planul pe care ea și-l făcuse cu viața ei și spune, vei rămâne însărcinată înainte să te căsătorești. Și toată viața Maria a avut de înfruntat o cara oamenilor cu privire la nașterea lui Isus. Îi spuneau oamenii, Marie, știi cum e, toți facem greșeli, se mai întâmplă, bine că ai găsit un soț înțelegător și care a trecut peste, mulțumește lui Dumnezeu pentru soțul pe care l-ai și așa mai departe. Maria însă știu să rămână tare. Și probabil în sinea ei spunea, credeți ce vreți, copilul ăsta este al lui Dumnezeu. Încrederea pe care eu o am în Dumnezeu nu depinde de cum priviți voi încrederea mea în Dumnezeu. Încrederea mea în Dumnezeu, legământul meu cu Dumnezeu, angajamentul meu față de Dumnezeu nu este clintit de ocara voastră. Dacă nu vom ști să înfruntăm ocara oamenilor, nu vom putea aduce la bun sfârșit planul pe care Dumnezeu îl are cu viața noastră. Mie mi s-a arătat îngerul, nu vouă. Eu am stat de vorbă cu Dumnezeu, nu voi. Eu știu originea acestui copil, nu voi. Voi puteți să speculați cât vreți. Problema voastră. Eu merg înainte. Angajamentul meu față de Dumnezeu nu ține de cum privesc oamenii situația în care mă găsesc. Deși era fecioară, deși era tânără, a știu să înfrunt ocara oamenilor pentru tot restul vieții ei. Oamenii se îndoiau de originea lui Isus și de modul în care El a venit pe lume. Cât timp Maria a trăit? Oamenii știau că Iosif nu o cunoscuse pe Maria. Și totuși Isus se născuse. Maria a știut să rămână puternică în fața oamenilor care o cărau. Dacă vrem să ne aducem la îndeplinire planul pe care Dumnezeu îl are cu viața noastră, oricare ar fi el, trebuie să știm să facem față celor care ne ocărăsc. Un alt lucru pe care aș vrea să-l reținem din exemplul Mariei și din angajamentul ei este dat de momentul acela când, împreună cu soțul ei, Iosif, a trebuit să călătorească de la Nazaret la Betleem, însărcinată fiind. Se pare că distanța între Nazaret și Betleem este de aproape 100 de kilometri. Și era însărcinată.
și era aproape să dea naștere. Și însărcinată fiind, să faci o călătorie așa de lungă, în vremurile acelea, pe măgar, pe lângă măgar, cu burta mare, în arșiță, da? Nu era confortabil. Era o situație foarte grea. Însă, Maria n-a murmurat niciodată. Maria nu s-a apucat să-i spună, Iosif, știi ceva? Mă doare spatele. Mă jenează măgarul. Mi-e cald. Transpir. Mi-e foame. Mi-e sete. Mă doare. Nu-mi place. Atmea Maria a fost total diferită. Trebuie să mergem la Betlehem. Hai să mergem. 100 de kilometri, 100 de kilometri, 1000, cât e mergem. Indiferent că mă doare, indiferent că mi-e cald, indiferent că nu-mi place, indiferent că mi-e greu, indiferent că mă jenează, indiferent că mă stresează, pe aici trebuie să merg, pe aici merg. Ăsta e planul pe care Dumnezeu l-are cu viața mea. Merg. Angajamentul Mariei în a-și aduce la îndeplinire sarcina, însărcinarea lui de la Dumnezeu, era totală. Cât de diferită este filozofia vieții în zilele noastre față de filozofia de viață biblică a Mariei. De atâtea și atâtea ori, când ne este greu, renunțăm. Comoditatea în zilele noastre este de multe ori cea care are ultimul cuvânt de spus. Nu, e prea greu, e prea mult, e prea departe. Nu se poate să-mi ceară Dumnezeu așa ceva. Ba, se poate să-și ceară. Dumnezeu a cerut Mariei ca însărcinată să călătorească de la Nazaret la Betlehem, iar a ajuns acolo să dea naștere Fiului lui Dumnezeu, Creatorului Universului, într-un graj. În mizeria lumii, în scursura lumii și a animalelor, s-a născut Mântuitorul lumii. Și Maria a întrebat, de ce, Doamne, nu se putea altfel? Iosif, ne-am căsătorit, nu puteai să-mi oferi la primul copil un loc mai confortabil, ceva cât de cât, mai n-am cerut mult, dar măcar într-o casă. Nu se putea să fie și mama mea alături să mă ajute. Trebuia neapărat să fiu înconjurată de bestii și de animale și de bălegari și de așa mai departe. Maria nu are probleme de genul ăsta. Doamne, ăsta e locul pe care mi l-ai oferit. Așa să fie. Asta este atitudinea pe care Dumnezeu a văzut-o în Maria și a zis, da, Maria este cea care este unealta aleasă de mine. Pentru că asta este atitudinea pe placul meu. Nu să murmur să mă întreb de ce, nu să-mi spui tu care ar fi trebuit să fie locul în care să-mi aduc fiul pe lume, nu să-mi spui tu și să critici soțul de ce a făcut sau de ce n-a făcut. Ci o atitudine de acceptare a planurilor și a căilor și a ușilor pe care Dumnezeu le deschide și le închide după buna lui plăcere. Ce femeie vrednică a fost Maria! Ce unealtă potrivită ca Dumnezeu să vină în lume prin intermediul ei. Dacă nu vom învăța să ne oprim să murmurăm, atunci când ne este greu, atunci când planul pe care îl facem noi, deși e de bun simț, e dat peste cap de planurile lui Dumnezeu, deși chiar cele mai elementare nevoi nu ne sunt împlinite, dacă nu vom și să trecem peste toate astea și să urmăm planul lui Dumnezeu cu viața noastră, Dumnezeu nu ne va putea folosi în mod eficient. Trebuie să învățăm să ne oprim din la murmura.
Să ne oprim din a-i spune lui Dumnezeu ce să facă și ce mijloace să ne ofere și ce ne-ar place și ce nu ne-ar place. Trebuie să acceptăm ceea ce El ne oferă. Fie că ne place, fie că nu. Asta a fost atitudinea Mariei. Asta a fost motivul pentru care Dumnezeu a ales-o pe ea. După ce Iisus a născut, îngerul a venit la ea și i-a spus: trebuie să pleci de aici. Pruncul este în pericol, fugi în Egipt. Și din nou, o fugară, o familie de fugari, practic. Și se spune că primele luni după naștere sunt cele mai dificile la o femeie. Mental este atacată de depresii. Pentru copil este foarte greu, până cresc dinții, tot felul de probleme și ea este o fugară. N-are niciun sprijin. Astăzi e într-un loc, mâine în alt loc. Soțul e lângă ea să o ajute de atât, nimic mai mult. Nu se bucură de privilegii materiale, n-are un grup de suport, de prieteni, familie, care să fie alături de ea. Este ea, copilul, soțul ei și Dumnezeu care veghează asupra tuturor. Și vreau să înțelegem un lucru. Faptul de a avea har, de a avea îndurare și de a fi ales de Dumnezeu nu te scutește de necazuri și de probleme. Creștinii în zilele noastre sunt în business cu Dumnezeu pentru binecuvântare, pentru smântână pe care o pot culege din relația cu El. Binecuvântări materiale, prosperitate, ocrotire, pace, bucurie și în final viață veșnică. Da, îmi place deal-ul cu Dumnezeu. Prea puțini sunt în business cu Dumnezeu, dacă vreți, urmând căile Lui oriunde ar duce El. Însă dacă vrei să împărățești cu Dumnezeu, trebuie să împarți și crucea cu El. Maria era hotărâtă să-și ducă misiunea asta la bun sfârșit, indiferent prin ce ar fi să treacă. Așadar, într-o fugare, într-o țară străină, singură, ea nu murmură. E recunoscătoare pentru ceea ce are lui Dumnezeu. Și nu murmură pentru ceea ce n-are, sau pentru ceea ce ar fi putut avea. Și nu îi spune lui Dumnezeu ce ar fi trebuit să facă. Îl lasă pe Dumnezeu să fie Dumnezeu. Doamne, Tu ești mare, Tu ești Creatorul Pământului, Tu m-ai adus până în punctul ăsta. Deschide ușile și închide după cum găsești de cuvință. Și spune vorbă că copii mici, probleme mici, copii mari, probleme mari. Iisus a început să crească, a intrat în dialog cu farisei și a fost greu pentru Maria, care era iudeică și oarecum tradiția iudaică era tot ce știa. Iisus nu părea prea interesat de tradiția rabinilor și a fariseilor și îi spunea: mamă, cuvântul spune altfel. Noi trebuie să-L ascultăm pe Dumnezeu mai presus de oameni. Și era practic la mijloc, între farisei care spuneau: educă-ți copilul. Marie, ce faci? Îl lași de capul lui? Toate mamele aduc copiii la noi să-i învățăm. Pe de altă parte, Iisus îi spunea: cuvântul Dumnezeu spune altfel. Maria putea să spună: știi ceva? Mă retrag, n-aveți decât să vă rezolvați problemele astea. Ea a rămas lângă Iisus, a încercat să fie și o evreică bună, a încercat să facă tot ce se putea mai bun într-o situație de criză și de conflict. Și trebuie să învățăm lecția asta. Sunt situații în viață în care, într-un fel sau altul, ești prins la mijloc și trebuie să faci tot ce ține de tine mai bun. Nu să te retragi, să spui:
Nu-mi pasă, descurcați-vă. Trebuie să înțelegi că Dumnezeu te-a ales pe tine, pentru că doar tu puteai să faci față atâtor și atâtor necazuri și presiuni. Și nu lăsa pe Dumnezeu baltă, nu renunța la El. Maria n-a bătut în retragere niciodată, pentru că exista o singură direcție și era înainte. Indiferent cât de greu era. Însă, lucrurile nu s-au oprit aici. Iisus a împlinit 30 de ani și a început misiunea și ea a trebuit să învețe să se mulțumească, să-L privească de la distanță. Iisus aproape că nu-și mai recunoștea mama. Și, spre exemplu, când s-a dus la nunta din Cana, Maria și-a permis să-i spună lui Iisus, știi, nu mai au vin. Fă ceva pentru ei. Iar Iisus îi spune, în Ioan 2:4, se spune că a întrebat-o, ce mi-a face cu tine? Cu alte cuvinte, mă cunoști, Andra? Maria se putea duce la Dumnezeu să-i spună, Doamne, asta înseamnă mare har, asta înseamnă îndurare, în public să mă întrebe ce am eu de-a face cu tine, femeie? Pentru asta m-am sacrificat. Pentru asta am dat naștere la copil în grajd. Pentru asta m-am trudit singură în Egipt și am fost fugară. Pentru asta am îndurat atâtea și atâtea lucruri, ca să mă ignore în public. Maria se retrage frumos. Îi respectă dreptul lui Dumnezeu de a fi Dumnezeu. E posibil că atunci când sacrifici pentru Dumnezeu, atunci când încerci să faci bine, atunci când urmezi planul Lui, să nu primești recunoașterea pe care o meriți, poate. Dă-i însă dreptul lui Dumnezeu să fie Dumnezeu. Dealul tău e cu El, înțelegerea ta și angajamentul tău e față de El. El îți va răsplăti. Lasă-L pe Dumnezeu să fie Dumnezeu. Într-o altă situație, Iisus vorbea și Maria și frații lui Iisus, copiii Mariei, vin și îi spun că vor să vorbească și Iisus îi spune, cine-i mama mea? Cine-s frații mei? Maria l-a auzit spunând asta. Și spune Iisus mai departe, frații mei sunt cei care mă ascultă. Mama mea sunt cei care fac voia mea. Nu cunosc altă mamă și alți frați. Și din nou, durerea Mariei, extrem de mare. Însă din nou Maria alege să-i dea dreptul lui Dumnezeu să fie Dumnezeu. Doamne, cum poate să-mi facă una ca asta? Iosife, fă ceva, spune-i. Lasă dreptul lui Dumnezeu să fie Dumnezeu. Și dacă să n-ar fi fost de ajuns, Maria a trebuit să trăiască, să-L vadă pe Iisus, să vadă înscenarea care i s-a făcut lui Iisus. Procesul prin care a trecut, tortura, schingiuirea și răstignirea. Asta înseamnă să am mare har, asta înseamnă să am îndurare și să fiu binecuvântat între femei, să-mi văd fiul în floarea vârstei, răstignit, scuipat, barba smulsă, împuns cu sulița, batjocorit de cei cărora le-a vindecat rudele. Asta înseamnă mare har și îndurare peste viața mea. Dacă din creștinism nu vom învăța decât că gândurile lui Dumnezeu nu sunt gândurile oamenilor, nu e puțin lucru. Lasă-L pe Dumnezeu să fie Dumnezeu. Și Maria stă în fața crucii
privind pe de-o parte fiul ei, fiul promis ei de înger, fiind răstignit, lacrimile curg pe obraj, iar mintea e complet blocată, ea nu mai înțelege absolut nimic. Asta înseamnă să mă hai. În același timp, cu ochii încrederii, îl privește pe Dumnezeu, mai presus de cruce, și știe că Dumnezeu i-a promis copilul ăsta și știe că originea lui Isus este divină și știe că Dumnezeu are un plan, deși mintea ei nu poate înțelege care-i planul ăla, în ce a constat planul lui Dumnezeu. Ce faci atunci când nu înțelegi căile pe care Dumnezeu te duce? Ce faci atunci când Dumnezeu ți ia pe cei dragi? Ce faci atunci când Dumnezeu îți distruge cariera pe care ți-a promis-o? Ce faci atunci când Dumnezeu îți taie orice posibilitate, deși ți-a promis că are un plan mare cu viața ta? Ce faci atunci când te-ai sacrificat pentru cauza Lui și ca urmare totul se năruie? Te întorci cu spatele și spui, I'm sorry, I'm out. Nu mai mă bag în treaba asta. Mă retrag. Sau stai acolo și spui, Doamne, nu înțeleg, nu face niciun fel de sens. Însă eu nu merg decât înainte. Și nu merg decât cu tine. Cu tine am plecat în călătoria asta. Și nu plec de aici fără tine. Maria nu înțelegea. Nimeni nu înțelegea. Însă ăla era planul lui Dumnezeu pentru viața ei. Ideea centrală este angajamentul. Biblia spune să-ți faci bine calculele când intri în relație cu Dumnezeu. Ești aici doar ca să culegi smântâna? Sau ești aici pentru că ai înțeles cine este El? Ai intrat în legătură cu El. Și ești dispus să mergi pe calea rânduită ție de El, indiferent pe unde ar trece asta. Angajamentul oamenilor față de Dumnezeu este atât de firav în zilele noastre. Mi s-au îmbolnăvit părinții de cancer. Dumnezeu nu putea să-mi facă una ca asta. Dumnezeul ăsta nu e ce credeam eu. M-a părăsit partenerul, nu putea Dumnezeu să îngăduie una ca asta. Mi s-a ruinat cariera, mi-am pierdut locul de muncă, mi-am pierdut casa. Știu eu cât de nenorocit să pot întâmpla pe pământul ăsta? Nu, Dumnezeu nu putea să îngăduie una ca asta. Dă-i dreptul lui Dumnezeu să fie Dumnezeu. Dacă vrei ca să te poată folosi și să-și aducă cu succes la îndeplinire planul cu viața ta, dă-i dreptul lui Dumnezeu să fie Dumnezeu. Din păcate, angajamentul oamenilor față de Dumnezeu în zilele noastre este extrem de firav. Dacă se poate mulge ceva de pe urma creștinismului, ok. Dacă e de sacrificat, dacă e de pierdut, dacă trebuie să fim răstigniți împreună cu El, dacă trebuie să ne purtăm crucea, I'm sorry, am destule pe cap deja. Nu mai vreau și alte poveri. Dumnezeu nu poate folosi oameni ca așa. Și pentru că nu avem angajament față de Dumnezeu, angajamentul față de oameni, noi între noi, relațiile sunt foarte superficiale și lipsite de angajament. În familie se spune în biserici că rata divorțurilor este la fel ca în lume. Deși ne aflăm în biserică și vorbim despre credincioși.
Sigur, pentru că oamenii se căsătoresc pentru interesele și pentru beneficiile și binecuvântările pe care le pot mulge dintr-o căsnicie. Sunt alături de tine când poți să beneficiezi cumva de pe urma ta. Ai bani, ai mașină, ai casă, ai o situație, ai poziție socială, ai poziție în biserică, ești cineva, ai venit, ești tânăr, e ok. În momentul când norii apar, în momentul când lucrurile se tulbură, în momentul când situația se strâmtorează, cred că am greșit persoana, să gândesc mulți. Nu asta e ce așteptam. Aud de atâtea și atâtea ori texte de genul nu m-ai dezamăgit foarte mult, mi-ai înșelat așteptările, nu asta era ce așteptam. Nu, așteptai să fie numai roz, așteptai să te plimbe printr-o trăsură roz în jurul lumii și tu să te bucuri de viață. Când a venit însă timpul să sacrifici, când au venit norii, când au apărut problemele, ai sărit afară. Asta este atitudinea multor oameni. În legăturile lor cu ceilalți, lipsă totală de angajament. Nu a devenit cine credeam eu că va deveni. În momentul când te-ai căsătorit și ai făcut legământ cu Dumnezeu că vei avea grijă de celălalt, ai jurat că vei sta lângă el la bine și la rău, trebuia să înțelegi că rău va veni odată și odată. Iar angajament nu înseamnă să stai lângă cineva doar când poți să mulgi. Căsătoria nu este o vacă pe care o mulgi, iar când vaca s-a îmbolnăvit sau a murit, o dai la abator și cumperi alta. Căsnicie înseamnă angajament și stai lângă celălalt și când e soare și când e furtună. Stai lângă celălalt și când e sănătos și când e bolnav. Stai sănătos, stai lângă el și când înțelege și când nu înțelege. Căsnicia înseamnă angajament, însă în zilele de astăzi oamenii se căsătoresc, însă nu se mai angajează unul față de altul. Și bineînțeles când apar problemele oamenii se uită înapoi și spun, cred că ceva am greșit, nu tu ești persoana. Auzeam pe cineva care spunea, vreau să-mi iau un soț care să n-aibă probleme. Nu există așa ceva. Dacă nu are probleme de un fel, are probleme de altfel. Și dacă nu are probleme de două feluri, are de alte trei. Angajamentul este cel care te face să treci prin probleme și să le depășești. Nu mai există angajament la locul de muncă. Oamenii nu mai fac nimic decât pentru bani. Nu contează că aș putea să aduc un aport. Nu contează că aș putea să fac ceva. Dacă nu mă plătește, nu fac. Nu mai contează că mi-am dat cuvântul că rezolv lucrul ăsta, că ies în profit sau că nu ies în profit. Dacă mi-am dat cuvântul că o fac, o fac. Nu. S-a stricat ceva, nu iese cum mi-am propus, eu nu câștig cât mi-am propus. Am plecat. Salutare! Dumnezeu nu poate folosi oameni care nu știu să se angajeze, indiferent prin ce ar fi să treacă. Angajamentul oamenilor față de biserică. Oamenii vin la biserică doar ca să mulgă ce poate să mulgă. Un program frumos, o atmosferă plăcută, o masă, niște ajutoare, niște binecuvântări. Dar nu se angajează ei să ofere. Indiferent că e bine, că e rău, suntem aici, m-am angajat să slujesc, fac tot ce ține de mine. Biserica nu se mai angajează față de oameni. A greșit omul, n-a acționat cum așteptam noi, lasă să plece. Pagube colaterale. Asta e. Asta e viața. Nu ai fost pus acolo ca să ai grijă de el. Și ai fost pus acolo să ai grijă de el și când face bine, și când îți aduce cinste, și când nu. Asta înseamnă să te angajezi în lucrarea lui Dumnezeu. Să ai grijă de oamenii lui Dumnezeu. Nici oamenii nu se mai angajează față de biserică. Nici biserica nu se mai angajează față de oameni. Superficialitate. Cum poate Dumnezeu să se manifeste astfel? Și toate astea, datorită faptului
Cum nu se mai angajează față de Dumnezeu. Doamne, ăsta e drumul pe care trebuie să merg. Merg pe indiferent și nu mă uit înapoi. Aș vrea să învățăm exemplul Mariei. Ce înseamnă puterea de a răbda, puterea de a îndura și să înțelegem că în încercare se testează puterea noastră de a rămâne drepți. În încercare se testează puterea noastră de a rămâne drepți. Nu înțeleg, mi-e greu, nu face sens, nu e ce m-am așteptat, nu e ce mi-am plănuit. Însă nu dau înapoi. Însă nu dau înapoi nici mort. Nu eu. Am văzut îngerul când mi-a vorbit. Ceea ce este sădit în mine e de la Dumnezeu. Oamenii mă vor ocărî, oamenii nu vor înțelege, îmi vor reproșa pentru restul vieții, trecutul, viitorul și așa mai departe. Însă nu dau înapoi. Nu dau înapoi. Dumnezeu a sădit ce a sădit în mine. Asta este atitudinea Mariei. Asta este atitudinea care l-a făcut pe Dumnezeu să o aleagă pe Maria. Cât de diferit ar arăta lumea noastră dacă oamenii nu ar renunța ușor la misiunile încredințate lor de Dumnezeu. Dumnezeu i-a încredințat Mariei pe Iisus pentru că știa că ea va duce la bun sfârșit sarcina aceasta, cu tot ce cuprindea ea. Dacă vrei să poți fi folosit de Dumnezeu, trebuie neapărat să înveți să nu dai înapoi în viață, trebuie să înveți să nu renunți atunci când drumul devine greu și cărarea anevoioasă. Bisericile creștine de astăzi sunt pline de tineri bogați care se închină lui Dumnezeu cât timp El îi binecuvântează, le promite viața veșnică după moarte și prosperitate pe pământ. Când însă le apar în cale greutăți de un fel sau altul, renunță la ceea ce ține de Dumnezeu și de închinare. Maria avea alt standard. Ea hotărât în inima ei că nimic și nimeni nu o vrea opri din misiunea încredințată ei de Dumnezeu. Iată roaba ta, facă-mi se după voia ta, și când e bine, și când e greu, indiferent prin ce ar fi să trec, sunt roaba ta, tu ești Dumnezeu, facă-se voia ta. Asta a fost atitudinea Mariei și aș vrea să închei vorbind un pic despre momentul în care Iisus s-a înălțat la cer și ucenicii erau adunați în camera de sus. În Cartea Faptelor Apostolilor, la capitolul 1, este descris momentul acesta, se rugau și Duhul Sfânt s-a pogorât și Biblia spune că Maria, mama lui Iisus, era și ea acolo. Era și acolo când Duhul Sfânt s-a pogorât. Și Petru ține cuvântarea în fața bărbaților izraeliți și Biblia spune că aproape 3.000 de oameni au fost străpunși în inima lor de cuvântare și l-au acceptat pe Dumnezeu și au schimbat viața și așa mai departe. Și în momentele acelea, presupun că Maria s-a gândit ce a spus. Înțeleg acum de ce ai spus că mi s-a făcut mare har și că am căpătat îndurarea Domnului. Acum înțeleg cât de binecuvântat am fost să pot să-L port în pântecele meu pe Mântuitorul lumii și să văd oamenii ăștia salvați în împărăția despre care Biblia spune că nu se va sfârși niciodată. Cât har! Ce sunt greutățile prin care am trecut? Ce sunt problemele pe care a trebuit să le îndur? Ce este o cară pe care a trebuit să o sufăr din partea oamenilor? În comparație cu binecuvântarea pe care o am de a vedea oameni salvați, într-un sens, în împărăția Fiului meu, pentru veșnicie. Cu tot respectul spun Fiul Mariei.
Asta numesc har. Înțeleg acum. Dacă vei alege să nu dai înapoi, dacă vei alege să nu renunți la Dumnezeu, va veni momentul când vei înțelege și vei spune, acum înțeleg. Cât har mi s-a făcut, cât de binecuvântată sunt între femei. Cât mă bucur că n-am dat înapoi. Cât mă bucur că nu m-am uitat în gura oamenilor. Cât mă bucur că nu m-am întors în drumul de la Nazaret spre Betleem și am mers înainte. Cât îi mulțumesc Dumnezeu că mi-a dat măcar un graj de să-mi nasc copilul. Ca nimeni să nu poată să zică că n-are condiții ca să facă planul pe care Dumnezeu l-a încredințat. Că nu vei renunța când ți-e greu, Dumnezeu îți va răsplăti. Maria, între femei, a fost singura femeie care a putut să simtă copilul în interiorul ei de 2 ori. Odată când a fost însărcinată și a doua oară când Duhul lui Dumnezeu i-a umplut inima și a zis cât sunt de binecuvântată între femei, cea mai binecuvântată dintre femei. Fie să înțelegem genul de atitudine care ne poate pune în poziția să fim folosiți de Dumnezeu. Nu renunța când ți-e greu. Nu renunța niciodată că ți-e greu. Mergi înainte. Lasă-L pe Dumnezeu să fie Dumnezeu. Va veni vremea când vei înțelege. Va veni vremea când te vei bucura de harul lui Dumnezeu, de îndurarea Lui, de planul Lui cu viața ta. Și va veni momentul când toate lucrurile se vor așeza la locul lor. Însă nu vei putea avea parte de experiența asta decât dacă nu vei da înapoi. Decât dacă nu vei renunța la El. Nu te uita în gura oamenilor. Nu renunța la Dumnezeu că biserica te tratează într-un fel sau în altul. Legământul tău nu e cu biserica. Legământul tău e cu Dumnezeu. Nu renunța la El când oamenii te tratează greșit. Ce vină are El? Nu renunța la Dumnezeu niciodată. Fie ca asta să fie experiența mea și a ta. Până data viitoare. Numai nimic.